Salut și bine v-am regăsit la un nou episod! Astăzi vom face un top de 10 minciuni pe care le-ai auzit măcar o dată pe Minecraft. O minciună pe care ați auzit voi de foarte multe ori este că goldul nu este folositor. Da, se duce foarte repede, dar este mai bun, armura mai ales, este mai bună decât una de leather. Și, de exemplu, pe lângă această armură avem și power rails pe care putem să facem un roller coaster sau ceva ca să mergi cu railurile sau să duci villagerii undeva, să-i plimbi. Și de exemplu dacă ai un beacon și să spunem că nu mai ai iron sau emeralde sau ce mai poate folosi la beacon, poate folosi gold să-l faci. Așa că dacă ai, de ce să nu-l folosești? O minciună clasică pe care toți am auzit-o este că dacă este zi, mobii nu se vor spawna. Dar lucrul acesta este greșit pentru că în peșteri se pot găsi foarte des mobi sau, de exemplu, zombie, enderman, ce vreți voi. Bine, și eu credeam acest lucru. De exemplu, eu vreau să merg, dacă mă duc la diamante, după diamante, ziceam că nu mai găsesc creeper sau așa. Dar de fapt, nu e adevărat. Și dacă apăsați voi la coordonate și vă uitați acolo la server light, dacă vedeți, dacă scrii deci de la 15 nu se spawnează și de la 8 în jos se spawnează mobii. Deci de la luminanță se spawnează mobii. Deci dacă este folositor acest lucru, să-l folosiți. Încă un clasic sunt diamantele, le găsești lângă lavă sau sub lavă. Acest lucru este semi-adevărat, dar că nu prea, pentru că lava cât și diamantele se găsesc la același strat. Deci, asta înseamnă că diamantele au mai multă șansă ca să se spawneze lângă lavă. Dar nu este neapărat să fie real. Bine, vedeți voi cum am pus eu diamantele aici? Astea nu le-am găsit, le-am pus eu. Și eu zic mai bine să săpați la nivelul minus 55 sau dacă sunteți mai pe 1.17 în jos, să săpați la nivelul 1, la nivelul 11 sau 10. Toți am încercat vreodată să spargem un bedrock cu un tornăcop de oricare, să stați așa și voi credeți că se sparge sau ziceați că, nu știu, că bedrock-ul dacă stai aici nu știu cât timp se vor sparge sau ceva. Chiar și pe lângă că dacă nu se sparge, dacă se sparge, ce faci? Dacă se sparge, ce o să faci dacă se sparge? Hai bine, în Nether mai știu, pentru că mai înțeleg că poți să faci cu pistoane și cu mai știu eu ce. Na, acolo se mai mare logică, dar așa în overworld nu are niciun sens. Nu mai crede nimeni așa ceva ca să poți să spargem târnăcopul, să spargi bedrock-ul cu târnăcopul sau cu orice altceva. Herobrine, da. Ați auzit de foarte multe ori de acest tip, de acest nume. Ați auzit măcar o dată, ați auzit de numele Herobrine. Toată lumea trebuie să-l știe. Numai că acesta este fake. Nici măcar nu există. Un om de la Mojang a încercat să-i păcălească pe cei începători care de-abia să apucă de Minecraft și eu am reușit așa, pentru că prima oară făcea niște piramide prin apă sau așa ca să zică că Herobrine l-a făcut și al doilea a făcut cu niște copaci care n-au frunze, tot de Herobrine nu știu ce.
Nu, asta este un lucru fake făcut de Mojang care a vrut să facă. Nu au găsit niciun fișier al jocului sau ceva corupt, nu este nimeni sau ceva. Pur și simplu au vrut să facă ei o farsă și nu l-au reușit. Foarte multă lume zice că nu poți enchanta șirsul sau stick-ul sau flint-ul pentru că nu-ți arată aici să vezi așa, chiar dacă n-ai lapis acolo, nu o să-ți arate pe enchanting table că poți să enchantezi. Dar putem să uităm de acest enchanting table și să avem un anvil. De exemplu, eu pe acest șir aș vrea să pun, nu știu, eficiență 5. Pot să pun eficiență 5 ca să se spargă mai repede lâna sau să se spargă, nu o să o iei de... Adică nu știu de ce au pus-o neapărat. Habar n-am, cred că... Habar n-am, nu știu de ce. Ia să spargem mai repede dacă punem așa. Oho, da, se sparge mai repede. Deci de asta l-au făcut, ca să putem sparge mai repede chestii sau ceva. Așa. De exemplu, pe Flint Steel vreau să pun mending. Da, pot să pun mending. Pe stick vreau să pun unbreaking, dacă așa, nu știu. Pun unbreaking pe stick ca să nu se mai spargă niciodată. Oricum, adică da, spargea, mereu se spargea. De exemplu, dacă atacam o găină, se spargea. Sau uite, că pot să dau cu flint-ul. Ce aveam pe flint? Mending. Dar acum nu o să se mai duc așa de repede flint, adică dacă mă duc la o fermă de XP sau să omor niște mobi sau să iau niște quartz, să nu de XP, o să se repare flintul. Încă o minciună clasică este că sugarcane-ul crește mai repede pe pământ sau pe nisip. Nu. Sugarcane-ul crește la fel și pe nisip ca și pe gres. Deci n-are nicio importanță ca să îți schimbi, să îți pui sugarcane-ul, să îți schimbi așa cu sand ca să-ți pui peste tot după aia cu sugarcane. Nu, o să crească la fel ca pe pământ. Deci degeaba să puneți cu nisip. Chiar dacă ați auzit așa ceva. Este fake. Dacă spargi diamantele un pickaxe de Fortune 3, așa gen, deodată fără să te oprești, primești mai multe diamante decât când spargi un bloc și mai stau un pic, după aia mai sparg încă un bloc, mai stau un pic și tot așa. Acest lucru este, adică să vedem, nu știu dacă este fake sau real, așa că o să vedem acum. În acest chest o să punem să vedem câte, deci o să spargem două cu să nu ne oprim deloc și aici să stăm așa, să nu mai știu ce. Și o să le punem după aia în chest. Deci acum nu pot să, deci trebuie dar tot să merg în față și să nu țin click-ul neapăsat. Ok, am făcut 25 de diamante. Și ar fi 12 cu 13. Ok, cam egal. Așa. Aici o să sparg unul. Așa, mai mă uit un pic. Uite o oaie, wow. Mai sparg încă unul. Uite ce vacă frumoasă sau nu știu ce. Mai sparg unul. Și voi nu știați că nu știu ce, așa. Ați văzut cu Herobrine și nu știu ce. Da, așa. Bine, ați prins voi ideea că trebuie să spargem gen mai încet și ne dă mai puține. Uite, deci din asta ne-a dat 13. Acum să vedem din asta. Tot așa spargem încet. Din prima la 4. Asta nu e un semn bun. Adică e un semn bun. Stai, ce? Poți să spargi. What? Nu știam asta. Credeam că dacă ai în 3, nu o să-ți dă... bine de știut. Așa, bun. Ce cave frumos. Ce rewind frumos, da. Am văzut un Enderman, cred. Mă duc înapoi să văd. Ce Enderman era pe aici? Uite, acolo era Enderman. Uite că m-a văzut. Așa. Încă o minciună este că dacă te uiți la ochii Enderman-ului când ești pe survival,
nu o să te atoace. Dar o să stai la tine și tu o să stai la el. Și o să stăm așa. O să stăm așa tot timpul. Gata. Bun. Mai să facem încă unul. Așa. Și ultimul avem 15. Dacă e să le luăm așa și comparăm 14 cu 14. Aici 13 cu 12. Acest mit sau minciună sau cum vrei să spuneți, depinde de noroc. Nu există așa ceva că trebuie să spargi mai repede și primești nu știu câte, sau dacă spargi mai încet primești puține sau multe sau așa. Depinde de noroc, ce noroc ai. Ești norocos dacă ai luat mai multe diamante, de fiecare din 4, dintr-un bloc ai 4 diamante, este din noroc. Nu contează dacă spargi mai puțin, să spargi așa cu încet sau ceva, mereu o să-ți dă aceleași diamante sau... Adică depinde de noroc, ați prins voi ideea. Și cam acesta a fost episodul de astăzi, 10 minciuni pe care 100% le-ai auzit pe Minecraft, așa. Eu am fost Rodby și dacă v-a plăcut acest episod, să nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe dacă vreți. Eu am fost Rodby, pa, pa!